Binecuvântat să fie Domnul, căci ne-a îngăduit să-L cunoaștem și noi, cei care suntem dintre neamuri. Să ne amintim de momentul în care Evanghelia a trecut la neamuri, de ceea ce s-a întâmplat în Cezarea, în casa lui Corneliu. Pentru aceasta să citim câteva versete din Faptele Apostolilor, capitolul 10. Începem cu versetul 1. În Cezarea era un om cu numele Corneliu, sutaș din ceata de ostași numită Italiana. Omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu împreună cu toată casa lui. El făcea multe milostenii în rodul și se ruga totdeauna lui Dumnezeu. Pe la ceasul a nouălea din zi a văzut lămurit într-o vedenie pe un înger al lui Dumnezeu că a intrat la el și i-a zis: Cornelie! Corneliu s-a uitat țintă la el, s-a înfricoșat și a răspuns: Ce este, Doamne? Și îngerul i-a zis: Rugăciunile și milostirile tale s-au suit înaintea lui Dumnezeu și el și-a adus aminte de ele. Trimite acum niște oameni la Iope și cheamă pe Simon, zi și Petru. El găzduiește la un om numit Simon Tăbăcar, al cărui casă este lângă mare. Acela îți va spune ce trebuie să faci. Și adăugăm din cuvintele lui Petru, cel rânduit să-i spună ce trebuie să facă, de la versetul 42. El a vorbit despre mandatul său și despre lucrarea mântuirii prin Domnul Iisus Hristos. Iisus ne-a poruncit să provenim norodului și să mărturisim că El a fost rânduit Dumnezeu și de cătorul celor vii și al celor morți. Toți prorocii mărturisesc despre El că oricine crede în El capătă prin numele Lui iertarea păcatelor. Pe când rostea Petru cuvintele acestea, s-a pogorât Duhul Sfânt peste toți cei ce ascultau cuvântul. Toți credincioșii de azi împrejur care veniseră cu Petru au rămas uimiți când au văzut că darul Duhului Sfânt s-a vărsat și peste neamuri, căci ei auzeau vorbind în limbi și mărim pe Dumnezeu. Atunci Petru a zis: Se poate opri apa ca să nu fie botezați aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi? Și a poruncit să fie botezați în numele Domnului Iisus Hristos. Atunci l-au rugat să mai rămână câteva zile la ei. Până aici textul biblic din Fapte, capitolul 10. Să privim acum, dragii mei, folosindu-ne în prim plan de cuvântul de aici, dar așa cum cred că este drept și cum obișnuiesc, de toată Scriptura la nevoie, pentru că toată e de folos și având o privire de ansamblu, aducând în argumentare, în discuție, adevărul precizat nu doar într-un text, ci pe aceeași temă și din alte texte scripturale, putem să înțelegem, să învățăm mai bine cele sfinte și ca atare să le trăim așa cum se cuvine. Am pus acestea sub un titlu: lucruri care se suie în cer și lucruri care se coboară din cer. Să abordăm mai întâi lucruri care se suie în cer. Ce poate să ajungă de aici, de pe pământ, în înaltul cerului, înaintea lui Dumnezeu? Potrivit spuselor îngerului, din versetul 4, i s-a spus lui Corneliu: rugăciunile tale s-au suit înaintea lui Dumnezeu. De altfel, noi știm, cum spuneam, din înțelesul Scripturii, că Dumnezeu ne aude din cer și dacă ne rugăm în taină, va mai mult, sunt îngeri delegați pentru a culege rugăciunile, pentru a aduce răspunsuri, așa cum i s-a spus profetului Daniel în împrejurarea de atunci. Este o bucurie pentru noi ca oameni să știm că ne rugăm și se aude în cer. Și nu doar că se aude, că Dumnezeu ia aminte și că poate să răspundă favorabil sau cel puțin să ne răspundă, chiar dacă nu facem întru totul cum zicem noi, că nu neapărat cum zicem noi este bine. De altfel, eu cred că rugăciunea este o discuție între noi și Dumnezeu, noi în postura de oameni, El de suveran
de săvârșit și se impune părerea cea mai bună. Iată un caz în care, sau un alt caz în care rugăciunea s-a suit în cer. În cartea a doua cronicilor, în vremea regelui Ezechia, atunci când au sărbat Paștele, dorind să se apropie de Dumnezeu, au fost orii care, nefiind avizați la timp, nefiind obișnuiți cu sărbătoarea, dat fiind anii de apostazie anteriori, nu făcuseră sfânta curățire. Și spune Scriptura, în 2 Cronici 30, de la versetul 18, că Ezechia s-a rugat pentru ei zicând: Domnul care este bun să ierte pe toți. Cei ce și-au pus inima să caute pe Domnul Dumnezeu părinților lor, măcar că nu au făcut sfânta curățire. Domnul a ascultat pe Ezechia și a iertat poporul. Iar ultimul verset din acest capitol 27 este scris: preoții și leviții s-au sculat și au binecuvântat poporul, glasul lor a fost auzit și rugăciunea lor a ajuns până la ceruri, până la locuința sfântă a Domnului. Ce frumoasă referire! Să ne amintim și de regele Solomon, pe care Dumnezeu l-a întrebat într-o noapte ce cer, de fapt era rugăciunea lui de ziua. Și Dumnezeu i-a răspuns din ceruri. Și sunt atâtea situații în Biblie în care oamenii s-au rugat pe pământ și Dumnezeu a ascultat din cer. Cartea Apocalipsei ne spune în capitolul 5 și în capitolul 8 despre rugăciunile ajunse acolo, felul în care sunt tratate, despre valoarea lor. Apocalipsa 5, versetul 8. Când a luat mielul junghiat cartea, cele patru făpturi vii, cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ înaintea mielului, având fiecare câte o lăută și potire de aur pline cu tămâie, care sunt rugăciunile sfinților. Deci iată o colaborare binecuvântată între pământ și cer, sau între cer și pământ. Iar în capitolul 8, versetul 3, este scris: apoi a venit un alt înger care s-a oprit în fața altarului cu o cădelniță de aur și s-a dat tămâie multă ca să o aducă împreună cu rugăciune tuturor sfinților pe altarul de aur care este înaintea scaunului de domnie. Cred că ar trebui să înțelegem mai bine ce valoare au rugăciunile. Îl scrie și în versetul următor: fumul de tămâie s-a ridicat din mâna îngerului înaintea lui Dumnezeu împreună cu rugăciunile sfinților. De atâtea ori pierdem din vedere ce putem să realizăm pe pământ și să ajungă în cer și ce valoare, ce putere degajă rugăciunea. Cineva a mers până acolo și a spus că Dumnezeu nu poate să facă anumite lucruri în cer sau să execute alte lucruri pe pământ pentru că n-am trimis noi rugăciuni. De altfel însă rugăciunea care ne-a învățat Domnul Iisus a spus că Tatăl știe de ce avem nevoie și totuși a zis: iată cum trebuie să vă rugați. Să ne amintim de atâtea mesaje profetice în care Domnul ne spune pentru noi, pentru nevoile, cauzele noastre, adunărilor, a lucrării sale, a misiunii, a țării și pentru alte atâtea subiecte, de câtă rugăciune este nevoie. Poate că reamintindu-ne faptul că rugăciunile ajung în cer, că au valoare înaintea lui Dumnezeu, o să ne rugăm mai mult. Și cu siguranță o să vină răspuns ca și la Corneliu. De ce s-a deplasat acel înger? De ce a fost sfătuit? De ce a început mântuirea neamurilor cu el? Printre altele, pentru că se ruga. Spune Scriptura aici, recitesc din Fapte, din capitolul 10, totdeauna lui Dumnezeu. Înțeleg că avea un orar de rugăciune disciplinat ca și profetul Daniel. N-au putut nici autoritățile, nici legi ca a mezilor și a perșilor să-i schimbe orarul de rugăciune. Poate nouă ne demontează orarul doar niște musafiri sau niște frământări sau preocupările prea mult cu cele pământești. Rugăciunea trebuie să rămână
la orarul ei, chiar și în perioada aceasta când nu ne putem aduna în casele de rugăciune. Noi trebuie să facem din casele noastre case de rugăciune, socotind că rugăciunile au mare valoare și se suie în cer. În al doilea rând, revin la cuvintele Îngerului pentru a observa ce se mai suie în cer. Versetul 4. Milostenile tale s-au suit înaintea lui Dumnezeu și El și-a adus aminte de ele. Se scrie totul în cărți, așa ca la Ahasveros. Și ce frumos este să-și aducă Dumnezeu aminte în momentul cel mai potrivit. Așa îmi place mie să-i binecuvântez pe oameni spunând să-ți dea Dumnezeu îndurare la vreme potrivită și le explic într-un scurt exemplu. Vreme potrivită e ca la Mardoheu. Ieri era prea devreme, mâine prea târziu. În dimineața aceea a fost cea mai potrivită vreme să-și aducă împăratul aminte de el. Așa să-și aducă Domnul aminte de noi, la vreme potrivită, dar pentru aceasta trebuie să trimitem sus ceea ce eu aș generaliza, ne rămânând numai la milostenie, faptele noastre bune. Să nu interpretăm greșit citatul din Isaia, unde este scris că faptele noastre, spuneau evreii atunci, sunt ca și o haină mânjită. În ce condiții a fost asta? Care era starea lor spirituală? Pentru că eu cu niciun chip nu cred că toate faptele tuturor oamenilor sunt niște haine mânjite, chiar dacă nu le-am face noi în modul cel mai desăvârșit. Atunci când ne facem din inimă ca pentru Domnul, e scris că suntem răsplătiți, ori Dumnezeu nu răsplătește niște haine mânjite. În textul din Isaia 64:6 e scris că faptele cele mai bune erau mânjite pentru niște oameni necurați. Dar tocmai textul nostru ne spune că pe unii Dumnezeu i-a curățat. Așadar, să trimitem în cer. Ceea ce însuși Domnul ne-a învățat, citesc din predica de pe munte, Matei 6, la versetul 19, nu vă strâneți comori pe pământ, unde le mănâncă morile și rugina și unde le sapă și le fură hoții. Ci strângeți-vă comori în cer, unde nu le mănâncă morile și rugina și unde hoții nu le sapă, nici nu le fură. Și i-a mai motivat cu ceva. De fapt, este și o explicație aceasta, pentru că unde este comoara voastră, acolo este și inima voastră. Da, dragii mei, tot ceea ce facem noi, din dragoste, potrivit cu nevoile celor din jur și cred în primul rând cu nevoile lucrărilor lui Dumnezeu, este notat înaintea lui Dumnezeu. Nu se pierde nimic. Dar asta, cum deja am spus în parte prin citatul din Isaia și completez din Luca 14, în condiția că trăim o viață frumoasă. Eu nu spun prin aceasta că faptele bune a celor răi nu se suie și ele, dar ei sunt răsplătiți aici și tot omul e dator Domnului. Noi vorbim despre oameni ca și Corneliu, despre un comportament așa cum s-ar cuveni ca unor sfinți, cum scria apostolul. Spunea Domnul Iisus Hristos stând la o masă, dând sfat gazdei, Luca 14, la versetul 12, când dai un prânz sau o cină, să nu chem pe prietenii tăi, nici pe frații tăi, nici pe neamurile tăi, nici pe vecinii bogați, ca nu cumva să te cheme și la rândul lor pe tine și să iei astfel o răsplată pentru ce ai făcut. Eu cred cu asta că Domnul n-a interzis să nu stai la masă și cu ai tăi, dar nu numai cu ai tăi. Și a scos în evidență ce înseamnă să dai celor ce nu poți să-ți dea înapoi, că i-ai dat Domnului. Ci când ai o masă, cheam pe săraș, pe schilos, pe schiop și pe orb și va ferici tine pentru că n-au ce să-ți răsplătească, dar, atenție, ți se va răsplăti la învierea celor neprihăniți.
Eu am obișnuit uneori să mai spun prin familie când mergeam prin adunări pe unde eram servit la câte o soră, așa ca să o motivez. Soră, dacă ești între cei neprihăniți, se va răsplăti la înviere. Dacă nu numai aici, să știi că Domnul nu rămâne dator. Domnul Iisus Hristos a fost foarte explicit în privința aceasta a dăruirii, a serviciilor, a darurilor care le facem când a vorbit de judecata viitoare în Matei 25, a spus niște cuvinte de mare greutate. Citesc versetul 35, căci am fost flământ, mi-ați dat de mâncat, mi-a fost sete și mi-ați dat de băut, am fost străin și m-ați primit, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și ați venit să mă vedeți, am fost în temp și ați venit pe la mine. Atunci cine bineînțeles vor răspunde, Doamne, când te-am văzut noi flămânși, ți-am dat să mănânci sau fiindu-ți sete și ți-am dat de băut, când te-am văzut noi străin și te-am primit sau gol și te-am îmbrăcat, când te-am văzut noi bolnav sau în temp și am venit pe la tine. Drept răspuns împăratul, le va zice adevărat, vă spun că ori de câte ori ați făcut acest lucru, unul dintre cei foarte însemnați frații mei, mie mi le-ați făcut. În felul acesta se suie în cer. Pentru că Domnul contabilizează totul și va răsplăti la învierea celor neprihăniți. Se va dovedi când se va inaugura împărăția lui Dumnezeu ce s-a suit de la noi. Așadar să dăm și să dăm de calitate și să dăm cu inima că vorba din popor, cine își face, lui își face, cine își dă, lui își dă. Dumnezeu prețuiește pe cei ce ajută, pe cei ce într-un fel sau altul fac bine, după cum e scris și în Galaten, să nu obosim în facerea binului că vom secera. Hambarul, grânarul e acolo la Domnul. Eu le mai spun la frați când e vorba de venirea Domnului, că atunci când El va veni, va fi numai transport de persoane. Cine vrea să aibă mai multe lucruri în cer, să știe că vagoanele de marfă merg înainte. Nu se agață atunci că la plecare tare am vrea noi să luăm totul cu noi. Dar atunci e numai transport persoane, acum este transport marfă. Domnul să ne dea o inimă bună. În al treilea rând, ce se mai suie în cer? Oarecum din textul nostru rezultă indirect această idee, dar sunt alte texte scripturale care o dovedesc din plin. Scrie în versetul 42 că Domnul a fost reduit judecătorul. Ce se judece? Starea oamenilor. Iar în 43 scrie că oamenii pot să primească iertare pentru păcate. Adică, pe cât e de adevărat că faptele bune se raportează în cer, tot atât e de adevărat că păcatele, adică faptele rele, tot acolo se sesizează. Sunt sesizări prin ochiul lui Dumnezeu care le vede pe toate. Nu înțelegem noi cum vine asta, dar credem. Mai mult, sunt îngeri care fac serviciul acesta de supraveghere și de transmitere a datelor. Înainte de a fi nimicită Sodoma și Gomora, este scris în Genesa, capitolul 18, de la versetul 20, că Domnul a zis, strigătul împotriva Sodomei și Gomorei s-a mărit și păcatul lor este într-adevăr nespus de greu, de aceea mă bucură acum să văd dacă în adevăr au lucrat totul după zvonul venit până la mine. Și dacă nu va fi așa, voi ști. Iar în 19 cu 13 este scris, sunt cuvintele îngerilor, căci avem să nimicim locul acesta pentru că a ajuns acolo în cer. Mare plângere înaintea Domnului împotriva locuitorilor lui. De aceea ne-a trimis Domnul ca să-l nimicim. În cartea Eclesiastul spunea Solomon că pe pământul acesta, cum bine se vede în orice vreme, sunt lacrimi și nevoi nealinate. Și toate acestea se reclamă la Dumnezeu.
cum s-a întâmplat de la primele păcate din istoria omenirii. Deja a încercat Cain să-și mascheze crima, pentru că s-a raportat imediat. Și Dumnezeu va rândui o vreme de judecată pentru toate acestea. Ba mai mult decât atât, păcatele ajung în cer nu doar pe filiera cunoașterii lui Dumnezeu și a informării îngerilor, să o numim filiera pozitivă, filiera sfințeniei, a adevărului. Păcatele ajung în cer și pe filiera negativă a pârâșului, a diavolului. Scrie în Apocalipsa, capitolul 12, versetul 10, că va fi un moment de bucurie în cer atunci când citez. Se va spune, acum a venit mântuirea, puterea și împărăția Dumnezeu nostru, stăpânirea Hristosului, pentru că pârâșul fraților noștri, care zi și noapte până înaintea Dumnezeu nostru, a fost aruncat jos. Sunt anumite etape, parte din ele au fost, s-au consumat în judecata diavolului, în degradarea lui și coborârea lui până în infern. Dar de-a lungul istoriei și încă în prezent, diavolul aduce pâră, adică ne învinuie. În cartea Iosua este scris că Zaharia, mă refer la marele preot Iosua, a fost pârât. Este acolo o scenă, citesc din Zaharia, din capitolul 3, versetul 1. Satana stătea la dreapta lui ca să-l pârască. Și a trebuit să-i fie schimbate hainele. Da? De altfel este drept să se întâmple așa, dacă ajung cele rele în cer, pentru că au ajuns și cele bune acolo. Și Solomon spunea că judecata se o face cu privire la tot ce este ascuns, fie bine, fie rău. Iar Pavel scria în Timotei 5 că păcatele unora merg înainte, altora vin pe urmă, toate ajung acolo, absolut toate. Acolo trebuie să se ia decizii și pentru fapte bune și pentru cele rele. Totul este raportat înaintea lui Dumnezeu. Bine spune în Evrei, capitolul 4, citesc versetul 13. Nici o făptură nu este ascunsă de el, ci totul este gol și descoperit înaintea ochilor aceluia cu care avem a face. Dacă am fi noi conștienti că ne vede Dumnezeu și la bune și la rele, am avea o teamă mai mare ca Iacov atunci când a văzut scara aceea pe care se suia ungerii, și noi conștientizând că se suie și cele bune, se suie și cele rele. Da, atât despre cele care se suie în cer. Acum tot trei la număr lucruri care se coboară din cer. În primul rând și de ceea ce noi avem nevoie mai întâi de toate. Și pentru aceasta s-a coborât Fiul lui Dumnezeu. Să ne aducă mântuire, iertare. În textul nostru din Fapte, capitolul 10, este scris în versetul 43, toți prorocii mărturisesc despre el că oricine crede în el capătă prin numele lui iertarea păcatelor. Dar asta vine din cer, pentru că scrie în Evrei, capitolul 9, că Domnul a intrat într-un locaș de închinare, nu în cel de la Ierusalim, într-unul ceresc, în adevăratul locaș de închinare, ca mare preot, de versul 12, nu cu sânge de țap și de viteie, ci cu sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Versetul
22 și după legea aproape totul este curățit cu sânge și fără vărsare de sânge nu este iertare, dar trebuia și chipul lucrurilor care sunt în ceruri au trebuit curățate în felul acesta. Și noi am avut mare nevoie de aceasta. Ce a văzut Petru în vedenie? Se cobora din cer o față de masă cu diferite vietăți și potrivit legii nu erau curate. Și s-a spus, ce a curățat Dumnezeu să nu mi-e spurcat. Eu cred că imaginea asta, vedenia, arată prin faptul că se cobora de sus, nu că acele vietăți foste necurate coborau din cer, că n-au fost acolo, ci faptul că din cer a venit curățarea lor, din cer a venit cuvântul care, așa cum spunea Domnul, ne curăță. De la Domnul, cum scrie în Efeseni 2, a venit mântuirea și asta este un har, nu este de la oameni. Să mulțumim Domnului că a venit peste noi acest sânge curățitor, că din cer suntem priviți în mod favorabil, că ne-a venit de la înălțimea celor izbăvirea, cum spunea Domnul Ioan 6, pâinea care se coboară din cer. Deci, aici putem să amintim mai multe expresii, pâinea se coboară din cer, Domnul a venit din cer, dar El a venit să aducă mântuire, iertare, toate acestea să le cumulăm într-una singură, într-o idee, să capete greutate destulă, să înțeleagă toți ce ne-a venit din partea lui Dumnezeu, cum spune Iacov în capitolul 1 al epistolei sale, versetul 17, și oricine se dă bun și orice dar de săvârșit este de sus, pogorându-se de la Tatăl luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. El de bună voia Lui ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Da? De sus ne-a venit mântuirea, salvarea, Domnul, iertarea, tot harul care ne-a fost adus prin scumpul nostru mântuitor. Ascultă-mă bine, la tine a ajuns acest pachet al îndurării? Că uneori este ca și cu un colet poștal, îți vine acasă o recipisă, o notificare și trebuie să mergi la poștă să-l scoți. Poate am vrea ca și la curierat, când vine cu el până la poartă, dar uneori trebuie plătit. Da, și aici s-a plătit, dar nu trebuie să trimitem noi ramburs. Ne-a venit din cer, e har, e gratis. Dar poate uneori oficiul poștal este biserica, de unde trebuie să mergem să ne preluăm pachetul, să ne smerim înaintea Domnului, să ne vedem nevoia și să n-așteptăm indiferenți. Că într-o zi se va încuia ușa, se va asista tranzitul acesta prin văzduh, așa fizic vorbind în imaginea noastră, și nu va mai curge mântuirea aceasta din cer. Se va opri să beneficiem la vreme de acest har. Și Dumnezeu să fie slăvit. Amin. În al doilea rând, se mai pogoară din cer Duhul Sfânt. Așa cum a fost arătat și la botezul Domnului Iisus Hristos, citesc din Luca, din capitolul 3, de la versetul 22, și Duhul Sfânt s-a pogorât peste el în chip trupesc ca un porumbel și din cer s-a dat un glas care zicea, Tu ești Fiul meu preiubit, în tine îmi găsesc toată plăcerea mea. Dacă s-a coborât întâi mântuirea și s-a realizat în noi ceea ce Domnul Iisus Hristos a făcut ca mare preot și ca jertfă, în mod automat trebuie să vină și al doilea pachet din cer, că Domnul așa a spus, eu mă duc, dar
vă trimit pe altcineva. Pe Duhul adevărului care va fi cu voi și în voi, și pe aceasta și-a dat seama Petru că aici este cerul în lucrare, pentru că citesc din Fapte, capitolul 10, despre ce s-a întâmplat și a uimit pe credincioșii care îl însoțeau, pe când rostea Petru cuvintele acestea, cuvintele de iertare, când trebuie să vină primul pachet al îndurării, s-a pogorât Duhul Sfânt peste toți cei ce ascultau cuvântul și coborârea aceasta a fost cu vorbire în limbi și cu laude pentru Dumnezeu, fapt foarte vizibil. Aceasta este marea promisiune, după cum spunea Domnul și după înviere, citesc din Fapte, capitolul 1, versetul 5, căci Ioan a botezat cu apă, dar voi nu după multe zile veți botezați cu Duhul Sfânt. Că aceasta, scrie în versetul 4, este făgăduința Tatălui pe care le-a zis el, ați auzit-o de la mine. Și iar întreb personalizat, așa cum a întrebat Pavel și scris în Fapte la capitolul 19, ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? Și să nu se ascundă nimeni ca să se înșele și să spună, da, atunci când am crezut, că ar urma întrebarea logică, așa cum citim în mod repetat în Faptele Apostolilor, și ce dovadă aveți că Petru a avut dovadă că a venit Duhul Sfânt? Cum a zis și în Fapte 2, același Petru a turnat ce vedeți și auziți. Dacă nu se vede și nu se aude, nu-i dovadă. Asta o spun bazat pe spiritul Scripturii, că atunci când a fost inaugurat cortul, scrie în Levitic 9, și când a fost inaugurat templul Domnului, scrie în cartea a doua cronicilor, la capitolul 5 și la capitolul 7, dovada că Dumnezeu își luase locul în casa și respectiv în costul ce l-au construit, a fost vizibilă. N-au aprins preoții focul, l-a aprins Domnul. Vechiul Testament este o prefigurare a ceea ce avea să fie. Când vine Dumnezeu și se mută în templu ființei noastre, căci după venirea Duhului Sfânt, trupurile noastre vin templu Duhului Sfânt, El își face văzută prezența. Cu siguranță că și-o face văzută și prin fapte. Asta țin de roada Duhului Sfânt. Dar Duhul Sfânt n-are numai roadă, are și, după cum voiește să împartă, daruri. Să mulțumim Domnului pentru Duhul Sfânt, cum zice Petru, trimis din cer, frumoasă exprimare și în acord cu titlul care mi s-a dat pentru cuvintele din această seară. Expresia aceasta apare la Petru în întâia sa epistolă, în capitolul 1, versetul 12. Și fiindcă îi trimis din cer, e ceva de mare valoare și mare interes, crea acolo apostolul, că și îngerii doresc să privească, să vadă ce se întâmplă în biserică, așa cum scria și Pavel la Efesen, la capitolul 3. În al treilea și ultimul rând, asta nu înseamnă că nu s-ar putea adăuga și altceva, dar până aici am stabilit să fie parametrii acestui cuvânt. Ce se mai coboară din cer? Ceva ce urmează să se coboare. Spune Cartea Sfântă, vă citesc din epistola Apostolului Pavel adresată Tesalonicenilor, 1 Tesaloniceni, capitolul 1, versetul 10.
așteptați din ceruri pe Fiul Său, pe care l-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Petru, despre care noi vorbim, spunea într-una din predicile sale, din Fapte, citesc din capitolul 3 despre Domnul Iisus Hristos, spre care a lui la cer și revenirea pentru așezarea tuturor lucrurilor, versetul 19 până la 21, că cerul trebuie să-l primească până la vremea așezării nouă tuturor lucrurilor. Despre aceste vreme a vorbit Domnul prin gura tuturor sfinților săi proroci din vechime. Îl așteptăm să vină? Este cuvântul Maranata, Domnul nostru vine, ceva dulce în gura noastră? Ne încălzește sufletul? Scrie în Evrei, la capitolul 9, despre evenimentele care se vor derula în plan escatologic, citesc de la versetul 24, Hristos n-a intrat într-un locaș de închinare făcut de mână omenească, ci a intrat în cer. Și scrie apoi în versetul 28, Hristos, după ce s-a dus cerf o singură dată, să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului, ci ca să aducă mântuire celor ce l-așteaptă. Să se împlinească ce promitea Domnul Iisus Hristos ucenicilor înainte de plecarea sa, când ei s-au întristat și le-a mângâiat cu cuvintele scrise Ioan 14, în casa tălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-aș fi afară, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc, ca acolo unde sunt, și după ce voi duce și voi pregăti un loc, mă voi întoarce și voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Ce promisiune concretă și binecuvântată! Asta le-a spus fericilor, dar ascultați ce spunea Tatăl în rugăciune 17:24. Ioan, Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat tu, ca să vadă slava mea, slava pe care mi-ai dat-o tu, fiindcă tu m-ai iubit înainte de întemeierea lumii. Da, abia când se va pogorui El în cer, se va, din cer la noi, se va uni din nou cerul cu pământul și va fi împărăția cerurilor peste tot. Așa cum scrie în Apocalipsa la capitolul 11, împărăția lumii a trecut în mâine Domnului nostru a Hristosului Său și El va împărăți în vecii vecilor. Așa să ne rugăm cum Domnul ne-a învățat, Tatăl nostru care este în cerul prima dată, vie împărăția ta. Să recapitulăm. Ce se suie în cer? Rugăciunile. Să ne grăbim să ne rugăm. Orice om evlavios, zice în 32:6, în psalm, să se roagă ție la vreme potrivit. Foarte important. 2. Toate faptele noastre bune ajung la Dumnezeu. 3. Toate păcatele oamenilor ajung tot la Dumnezeu. Acolo sunt, în fața dreptului Dumnezeu, toate. Și ce am spus, și ce am făcut, și ce n-am făcut. Și El se uită spre noi și spune, dacă asta a ajuns de la oameni aici, ce să le trimitem noi acolo? Și în îndurarea și în dragostea Lui de oameni, cum scria Apostol, a hotărât să ne trimită pe Fiul Său iertare, mântuire și vestea asta să vină și la neamuri. Evreii au crezut că e numai pentru ei harul acesta. Dumnezeu a vrut să trimită din cer pe tot pământul pachetele sale de îndurare și de binecuvântare. Slăvit să fie Domnul! Apoi a venit din cer Duhul Sfânt ca să facă posibilă mântuirea, în mod practic, scrie în Romani 8, că Duhul, dacă ascultăm de îndemnurile Lui, ne va face duhovnicești, vom fi plăcuți Lui Dumnezeu, avem șanse de mântuire chiar dacă murim prin înviere. Foarte important, fără Duhul Sfânt, iertarea acordată este ca și cum l-ai dezbrăcat pe cineva de haine rele, i-ai dat haine bune și îl lași în același mediu. Duhul Sfânt asigură mediul păstrării Sfințeniei, mântuirii.
Și în al treilea rând, ceea ce urmează, ceea ce desăvârșește, finalizează întreg procesul acesta a ceea ce a venit din cer, va veni Domnul a doua oară. Și cum spune la 1 Petru 1 cu 9, vom avea la capătul mântuirea așteptării slava, mântuirea pe deplin. Că noi am intrat în acest proces, da, e în curs de derulare. Așadar, aș spune în final să ne întărim relația cu cerul, să știm că e important ce se întâmplă acolo, ce se trimite de acolo. Să spunem ca și apostolul în Efeseni, capitolul 1, versetul 3, binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl nostru, Domnul nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locurile cerești, în Hristos, că pe această felieră ne vine nouă harul din cer. La noi sau de la noi ajunge în cer ce avem. Și la Dumnezeu ajunge la noi ce are. Vom primi? Vom valorifica? Vom fi, așa cum scrie la Coloseni, capitolul 3, drept dovadă că ne-am legat cu cerul? Asta e adevărata religie, care este o relație, o relegare a pământului de cer, din inițiativa și suportul cerului. Scrie în Coloseni 3, deci dacă ați înviat în Hristos, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu, gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Când se va arăta Hristos viața voastră, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. O, binecuvântat va fi momentul când va veni Domnul și când ne va duce și pe noi să-i vedem slava, să fim în cortul lui Dumnezeu cu oamenii, acolo pe nou pământ, într-o relație foarte apropiată cu Dumnezeu, că Dumnezeu vrea să fie între noi, cu noi, să ne asociem total acestui har, să ținem fără șovăiri la mărturisirea nădejdii noastre, căci Dumnezeu este credincios. Și fie că harul Domnului, care a decis să treacă și la neamuri și a început cu Corneliu și cei din casa lui, să intre și în casele noastre și să aducă o mântuire deplină. Amin.